aici. Așa s-a spus, clar. Dar nu mă prins, nu? Nu. Ah, ok. În ce măsură consideri că școala te pregătește pentru integrarea pe piața muncii? Școala, în primul rând, nu te pregătește pentru integrarea pe domeniul vieții muncii. Cel mai mult te pregătește voluntariatul. Am făcut și eu voluntariat în liceu, acum fac și la facultate. Te dezvolți într-un mod diferit atunci când faci voluntariat și cred că știți și voi asta. Nu prea te învață nimeni, cum ziceam la școală, ce înseamnă un job, ce înseamnă un CV, cum trebuie să aplici, cum trebuie să vorbești, ce oameni trebuie să ai alături și, să zicem, să fii un om. Ați beneficiat sau ați făcut parte din programe europene care să susțină integrarea tinerilor pe piața muncii? Da, să spun care, prin Congresul Studenților din România am făcut workshop-uri în ceea ce privește voluntariatul, spiritul de antreprenor pentru tineri și multe alte proiecte prin care am învățat tinerii cum să facă o afacere, cum să se implice în piața muncii și multe altele. Ce măsuri credeți că ar trebui să ia autoritățile naționale și europene pentru o mai bună absorbție a tinerilor pe piața muncii? Pentru o bună absorbție. În primul rând ar trebui să fie o informare mai puternică și să aibă mai multe locuri de muncă. În al doilea rând, tinerii ar trebui să vadă încă din liceu sau de la școală că au un viitor și trebuie să știe ce curs să aibă viața lor, ce cel. Așa, dacă este un copil de la sociale și vrea la medicină, e destul de greu, sau invers. Trebuie să fie de la început cu ideea că vrea să facă ceva pe un domeniu, să fie bun pe acel domeniu. Mulțumesc!